ați venit la Dinoco 400. Sunt Bob Cutlass și alături de mine e Darrell Cartree. Vom fi gazdele dumneavoastră într-o zi istorică pentru curse. Presiunea mea la ulei e și așa mare. Dacă rămâne la fel de palpitant, vor trebui să mă remolcheze la garaj. Te înțeleg, Darrell. 3 mașini au scos același timp în calificări și au șanse egale în cursa finală. Învingătorul acestei curse va câștiga titlul sezonului și Cupa Piston. Oare regele Sweep Weathers mai poate câștiga o dată înainte de retragere? A fost emblema echipei Dinoco atâția ani. Mai poate câștiga o ultimă cupă Piston? Și, ca de obicei, pe locul al doilea îl găsim pe Chick Hicks. În toată cariera sa a ieșit mereu în urma regelui. Chick crede că ăsta e anul lui Bob. Ar fi ultima lui șansă să-l învingă pe rege. Dar nu se aștepta să apară Pulver McQueen! Și cred că nimeni nu se aștepta la asta. La începutul sezonului acest puști era necunoscut, dar acum toată lumea îl știe. Va fi el primul debutant care câștigă cupa și contractul cu Dinoco. Legenda, urmăritorul și începătorul. 3 mașini, un singur campion.